Numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, amin. Ceea ce mai înainte erai stearpă și nerăditoare, veselește-te, că iată ai zămislit pe sfeșnicul soarelui cel ceva să lumineze toată lumea care pătimea cu nevederea. Dănțuiește Zaharia cu îndrăzneală strigând, proroc celui preanalt, cel ce are să se nască. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Smulge cugetele sufletului meu cel sterp și neroditor, care se sârguiește a lăuda odras la celei sterpe, adică sfânta ta zămislire în pântece de maică. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Sfințitul Zaharia, intrând în templu, a văzut dumnezeiesc înger vestindu-i lămurit, așa, fiul la blândețe, preotule, vei avea pe înainte mergătorul. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, marele înainte mergător, sfeșnicul soarelui cel purtător de lumină, în pântece de maică începe a străluci, prin care s-a risipit întunericul patimilor și legătura nerodirii s-a deslegat, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Pe stăpânul cel purtat în pântecele tău, preacurată născătoare de Dumnezeu, din pântecele maicii sale, văzându-l Ioana, sălta de bucurie cel care era cu adevărat înainte mergătorul lui. Deschide voi gura mea și se va umple de Duhul și cuvânt răspunde voi împărătesei Maice și mă voi arăta luminat prăznuind și voi cânta minunile ei bucurându-mă. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cea stearpă astăzi, rod sfințit zămislește, care avea să taie prin dar toată nerodirea sufletelor cu secure înțelegătoare. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Marele Zaharia, cel ce amuțise înăuntru templului, primește prin vestire înfricoșătoare glasul cuvântului și mărește-le murât pe Domnul cel mult îndurat. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, slăvitul înainte mergător, care a arătat creștinilor calea pocăinței prin îndemnarea îngerului, mai presus de nădejde, a odrăslit din pântece de maică, cu Dumnezeesc sfânt și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Pe Hristos purtat în pântecele Fecioarei, dacă l-a cunoscut cel din cea stearpă, a săltat mai înainte vestind bucuria ceea ce era să vină pe pământ, pe toți să izbăvească de întristare. Pe ai tăi cântăreți născătoare de Dumnezeu, ceea ce ești izvor viu și îndestulat, care s-a împreunat ceata duhovnicească, întărește într-un dumnezească mărirea ta cu nunilor măririi împrednicindu-i. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Glasul îngerului pe tine, îngerul cel, după adevăr al venirii lui Hristos cu sfințenie, mai înainte te-a vestit preotului, că din pântece sterpa vei să o drăslești fericit înainte mergătorule. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ceea ce mai înainte erai neroditoare și născătoare, acum veselește-te, ca pe botezătorul lui Hristos și înainte mergătorul ai să-l naști rod preamurit, Sfântă Elizabeta, vrednică de minune, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Cu securea rugăciunilor tale, înainte mergătorile, desrădăcinează spinii patimilor mele și odrasele gândurilor și mintea mea fă o roditoare prin fapte bune prea fericite. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Pântecele Fecioarei te purta pe tine, cel ce porți toate, când botezătorul în pântice fiind portat, s-a închinat ție Hristoase și săltând s-a bucurat. Sfatul cel neurmat al și dumnezeiesc al întrupării tale cele de sus, celei din Fecioară, prorocul Avacum, avându-l în minte, a strigat, slavă puterii tale, Doamne! Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Mergând prorocul înăuntru jertfernicului și slujbele legii făcătorului săvârșind, i s-a arătat Sfântul Înger, vestindu-i dumnezeiasca zămislirea înainte mergătorule. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Cum va fi mie aceasta cu adevărat, că eu sunt bătrân, precum vezi, și am o soție stearpă, a zis Zaharia către Arhanghel, graiul potrivnic ce firii îmi grăiești mie, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. La sara lui Avram te uită și vezi cum aceea pe Isaac la bătrânețe a născut omule și celor ce ți s-au grăit în adevăr crede, a grăit către bătrânul marele înger și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Binecuvântată între femei ești tu de Dumnezeu dăruită, a strigat Elizabeta către tine, când a cunoscut că aveai să naști fără de bărbat ceea ce una singură ai rămas nestricată după naștere. Spământatul sau toate de dumnezeiască mărirea ta,
că tu, fecioară neispitită de nuntă, ai avut în pântece pe Dumnezeu, cel peste toate, și ai născut pe Fiul cel fără de ani, cel ce dăruiește pace tuturor celor ce te laudă pe tine. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Mă îndoiesc cu gândul și nu cred cuvintelor tale, a zis preotul Arhanghelului, căci poporul mântuirea am cerut, iar nu rod din coapsele mele. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Zititorul firii, împăratul îngerilor, a grăit slujitorul aceluia, a binevoit ca să naști tu pe îngerul venirii sale. Nu fi necredincios cuvintelor mele, o omule, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Chipul tău este de foc și vederea ta înfricoșătoare și minunat este cuvântul tău, a zis Zaharia slujitorului. Dar cele ce îmi grăiești sunt mai presus de fire și străine graiuri și nu le cred. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sfeșnicul, cunoscând pe soarele cel ascuns în norul pântecelui de maică, încă fiind în întunecată sălășluirea pântecelui, i s-a închinat bucurându-se și a săltat. Înțelepții lui Dumnezeu, care faceți acest praznic dumnezeesc și cu totul cinstit al Maicii lui Dumnezeu, venit să batem din palme, slăvim pe Dumnezeu, cel ce s-a născut din trânsa. Se veselește luminat Marele Zaharia cu Sfânta Elizabeta, soția sa, cea într-un tot mărită după vrednicie, zămislind pe Sfântul Ioan, înainte mergătorul pe care Arhanghelul l-a binevestit bucurându-se. Iar noi oamenii, după vrednică datorie, îl cinstim ca pe un întăinitor al darului. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Pentru că n-ai crezut cuvintelor mele, amuțire vei pătimi cu adevărat și când vei vedea născut pe glasul cuvântului, atunci vei glăsui strigând, binecuvântat ești Dumnezeul lui Israel. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ca un soare cu luna fiind împreună, prealuminatul Zaharia, cu preamărită Elizabeta, a născut pe sfeșnicul luminii, cel purtător de lumină, care luminează nouă celor cumplit, ținuți în întunericul patimilor, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Fiind încă în pântecele Elizabetei, marele înainte mergător, cu săltările, ca și ca niște cuvinte, s-a închinat ție, Hristoase, cel ce era în pântecele Fecioarei, Iisuse, Dumnezeul părinților noștri, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Luna, Sfânta Elizabeta, purtând în pântece ca o stea pe Dumnezeiescul înainte mergător, s-a închinat norului celui luminat, Mariei, cele ce purta pe soarele Hristos, cel întrupat din trânsa pentru mântuirea noastră. N-au slujit făpturii înțelepții lui Dumnezeu, ci numai făcătorului, și groaza focului bărbătește călcându-o se bucurau cântând, prea lăudate Dumnezeul părinților noștri și Doamne, bine ești cuvântat. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Prietenul mirelui mai înainte se gătește și glasul cuvântului alcătuire primește. Și în pântece sterp acum se zămislește marele ostaș al împăratului tuturor. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Lucrătorul inimilor celor sterpe a înflorit, iată, se gătește securea patimilor. Vițelul cel cinstit al înfrânării se hrănește, marele înainte mergător, popoare, bucurați-vă. Binecuvântăm pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh Domnul. Precum legăturile de demult ale celei sterpe, așa și împietrirea cugetului meu desleagă botezătorile și roade de pocăință mă învrednicește să o drăslesc și să viez în veci și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dacă te-a văzut Sfânta Elizabeta pe tine, Fecioară, având în pântece, s-a bucurat înăuntru ei pruncul și a săltat, cunoscând pe stăpânul său. Să lăudăm, să binecuvântăm și să ne închinăm Domnului, cântându-L și prea înălțându-L pe dânsul într-un toți vecii. Pe tinerii cei binecredincioși, în cuptor, nașterea născătoare de Dumnezeu i-a mântuit, atunci fiind închipuită, iar acum plinită, pe toată lumea ridică să-ți cânte ție, pe Domnul lucrurile lăudați-L și prea înălțați pe dânsul într-un toți vecii. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Marele și Dumnezeiescul înainte mergător, ușa acea stearpă acum deschide-o, se sălășluiește în pântece de maică ca niște palate împărătești, ca să iasă ca un ostaș gătind tuturor căile împăratului. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Prorocule a lui Dumnezeu, bătrânule, dănțuiește că vei naște fiu pe Ioan înainte mergătorul
decât care mai mare între oameni nu s-a născut. Slavă, Sfântă Elisabeta, tot pământul aducând laudă lui Dumnezeu, Făcătorul tuturor, bucură-te! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! De noi cei ce cu credință te lăudăm pe tine, adu-ți aminte acum, prorocule al Domnului și înainte mergătorule, și izbăvindu-ne de patim sufletești, mântuiește-ne pe noi din nevoi și la cireasca cărare povățuiește-ne cu dumnezească cuvință pururea fericite și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Fecioară Maria, dacă s-au simțit Elisabeta pe sine slobodă de legăturile nerodirii și având în pântece pe înainte mergătorul celui ce s-a sălășlit în pântecele tău, te-a cunoscut pe tine curată, Maica lui Dumnezeu cu adevărat, tot neamul pământesc să salte cu Duhul fiind luminat și să prăznuiască firea minților celor fără de trup, cinstind sfântă prăznuirea Maicii lui Dumnezeu și să cânte, bucură-te fericită, născătoare de Dumnezeu curată, pururea fecioară. În coapse sterpe, iată, se sădește marele înainte mergător al ziditorului tuturor, care cu securea pocăinței avea să taie nerodirea sufletelor. Bucurați-vă inimile cele ce erați sterpe mai înainte, veselește-te toată făptura și cu sârdie strigă, dătătorule al bunătăților, Doamne, slavă ție! Sfințitul Zaharia, tămâind în templu, Arhanghelul Gavril din cer a stat înaintei, zicând către dânsul, la bătrânețile tale vei vedea rod bine mărit și nerodirea cea de mai înainte a Elisabetei acum se va deslega și zămislind ea va naște pe propovăduitorul și mergătorul înaintea lui Isus, pentru rugăciunile lor, Mântuitorul lumii, mântuiește sufletele noastre. Spământându-s-a Iosif, cea mai presus de fire văzând și cu mintea a socotit că ploaia cea de pe lână a arătat zămislirea ta, cea fără de sămânță, născătoare de Dumnezeu, ceea ce ești rugul cel nears în foc, toiagul lui Aron, cea odrăslit, și mărturisind logotnicul tău și păzitorul preoților a strigat, Fecioară, naște! Și după naștere iarăși rămâne fecioară. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.